și era în fiecare zi. Florin Câțu vorbește chiar acum cu reporterii despre acordul semnat cu PSD și UDMR, despre modul în care s-au ministerele. Îl ascultăm. Toate celelalte variante, dacă nu f***am în acest moment, sau alternative, dacă nu f***am acum această coaliție, erau mult mai dure pentru români. Am văzut ieri ministrului Vlad Voiculescu. Întrebarea ar fi următoarea. Cum arată? În primul rând, vreau să iarăși să arăt că funcționează, merge și încurajez pe toți românii să funcționeze la birou cât se poate. Unde, Doamne, să apuc? Vreau ca românii să pe autostradă. Anul acesta sărbătorim Paștele. Următorii 5 ani să mai mult noi pentru români, pentru că suntem datori și avem restanțe. Și-a plecat să Catiușa, să ne upe tot de sculament. În ceea ce privește declarațiile colegilor mei, am văzut că a făcut, apoi a venit și și-a cerut scuze. Și se vede și este total diferită de ceea ce eram noi obișnuiți. Dacă vreți să o și mirosiți. Ele nu au fost puse pe masă astăzi, nu s-au discutat, se vor discuta poate în viitor, vom vedea ce se poate face. Referitor la programul de guvernare, aseară ați discutat în această ședință despre majorarea p***ilor. Ați înaintat cifre 5 și 8%, între 5 și 8% pentru majorare. PSD nu ar fi de acord cu această variantă. Acum revenim la acel sistem de a crește din pic sau de a lua decizii din pic. Ne gândim la sustenabilitatea sistemului de pensii, de salarii și așa mai departe. Totul este despre ce putem să facem ca să nu dezechilibrăm economia. Mama, unde ești? Poți să mă și bați, dar lasă-mă în Carpați. Vreau să în Carpații cu autostradă. E foarte important pentru mine. Voi monitoriza modul în care această coaliție va fi și mă voi asigura că interesele românilor nu vor fi niciodată puse sub și trebuie să le plătim. De asta n-au românii să avem rezultate. Ați văzut că nu am schimbat nimic din programul de guvernare, chiar după ce au plecat din guvern. Aceleași rămân, toate vor fi legate de ceea ce am spus până acum. Dar acum mergem, mai avem câteva lucruri de la guvern, urmează ședințe de guvern, cred că mâine sau vineri, deci sunt lucruri de Este o decizie a Biroului Executiv al Partidului Național Liberal de a nu mai avea discuții pentru ceea ce privește guvernarea cu care votează astăzi alături de PSD și ALDE. A fost o bună, o primă bună. Asta puteți să întrebați pe ei, ei sunt cei care au făcut această coaliție, nu noi. În sensul să nu mergeți la primele Partidul Național Liberal va merge la concretă? Nu, Partidul Național Liberal va merge la consultări atunci când vor fi consultările. Nu știm ce vor să facă cu SR PSD-ul. Asta e treaba lor.